Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Rivals cu marele youtuber Xenfavo. Salut! Să jucăm așa, un meci cu arme random, un meci cu ăsta, cum se zice, cu Only Knife. Ok. Diferit. Mănânc măgură, vă pup. Am live. Eu am bow, flare gun și trowel. Și o da să nu! Aveai knife. Am și eu knife. Mi-ai dat flashbang. Mi-a dat. Snipe. Wow. Stai, ce ai vrut să zici că nu te-am mai auzit? N-am mai zis nimic. Mor! Ia de la început, Bă, Ce șobolan! Ce șobolan m-a așteptat să scot katana! mă aveai 41 HP. Cine? Am uitat să-mi schimb armele. Bă, dar nu mai... Miluțe! Bă, mi-a dat tot minigun. E bun Crăciunul cu două. S-o dau! Ce face cu 15 miluțe? HP. Am și eu noroc la arme. Acum ai Only Knife? Hai și hărți random. Da. Acum hartă random și jucăm knife. Să mănânci o bătaie azi. Mănânc măgură. Vă pup. Cred că e cam... Stai puțin. Stau. E cam tare jocul, cred. Ba nu, nu e. O, așa e, poate. Te aștept tu. Hai. Am căzut. Ide pe toate cicletele. Dar Mă bătă șobolanul. Ți-am dat-o. Te-am dat-o. te-ai chinuit, da, te-ai chinuit. A fost easy. Nu, ca să... Am căzut. Ca să ultima Am dată. văzut. De aproape să nu nimic. Te băgat cu mouse-ul tu. Ia dă-ți acum cine bate și cine nu bate. Cine bate și cine nu bate. Tot. Nu, o pun înapoi. Da, da, stai, da, face. Stau? Ne batem? Da, nu? Ne bate. Păi bă, Ai căzut. Hai. am și mânca. Du-te-mă că eu nu vin acolo la tine, că ești șobolan. Cum? Bă, tu e șobol gherțoi de ăla. Am hack. Hai, greu.
Ai hack. Da, asta În e. cantități industriale. Ok, ne concentrăm. Ne dăm la guriță. Nu știu nici problemă. Ne concentrăm, am spus. Asta va fi. Bine, asta e. Mănânc măgură. Vă pup. Nu! Vezi, mănânc măgură, are putere. Ca naturale. Bun! E greu aici. Recunoaște că e greu. Era să caut și eu, mai bătut. Mănânc măgură. Vă pup. Este unul. Hai că am crezut că mănânc bătaie, dar nu știu ăla care mănânc bătaie. Bă, dar nu... Mănânc măgură. Vă pup. Acum random. Random și hărțile și armele? Da. Nu, Backrooms! Aprind cele mai oribile arme pentru Backrooms. Mi-a dat Assault Rifle. Fix aia am primit și eu. Bă. Haide. Așa, bă. Așa e a treia? Da. Ce o să văd? Mor, bă, câtă viață mai ai? Mai dai, bă, cu... E bun pistolul ăla. E bine, Eu. Mamă, ce mi-a dat. Ce mi-o da mie? Ați face coin. Nu. Du-te, mă, de ce viață! Iar Assault Rifle. Da. Cât de greu o să stai. Nu știu ce Mamă, ce ai? Bun! Eu încă nu știu cum folosesc găurile. Pun o gaură aici. Am uitat să-mi schimb armele. Și am niște arme cele mai bune. Intru în gaură. Intră, bă, în gaură. Intru în gaură. Mi-a dat iar Assault Rifle. Bună, nu. Își bate joc. Mi-a dat de nu știu câte ori Assault Rifle. Oh. Cu ăsta strâng. Ți-a dat grenade launcher. No. Nu. Ce a fost sunetul ăla? Da? Da. Bea apă în mănâncă. Nu. Iar am uitat să-mi schimb armele. Și acum schimb și îmi dă Nu-ți Assault. pare că uiți? Bă, Nu-ți pare? dacă o făceam intenționat, nu rămâneam eu cu Assault Rifle-ul, stai liniștit. Arăt eu cu biluțe. O, bă, strâng tare, bă. Acum only knife. Sau vrei tot random mereu? Hai, knife. Nimerește și odată arena, că dacă nimerește arena, știi ce-mi place? Și mie îmi place arena. Îmi place cum sari eu pe arena. Mă, aici unde te luptai cu măgură în continuu. Da.
Clearly. Ce râzi, fă? Cine ți-o dau voi? Hai, bun. Ia. Zgaduș! Oh, stai, de ce dau cu... Am dat cu arcul. Da, mă aștepți aici, ce faci? De ce ai pus aia acolo? Ca să pot sări frumos. Da, bravo, ești bun. Ca să Da, fac... dar nu te prind, unde ești? Vin aici sus. Oh, nici nu m-am uitat unde am dat. Anume, n-am mă omoară. Gen, știam că vii pe acolo, dar nu știam... Bă, m-am aruncat prea tare. Du-te, bă, du-te. Oh, chiar așa. De ce ai pus din ăsta? Mă enervează asta. Nu! Trambulinile. A, da, stai așa. Hai că se enervează. Nu! Mi-am luat grenadă în loc de jump pad. Ce-i vina mea? Hai să pe loc și nu ți-am dat cap. Sunt bun. Dar nu mă caută nimeni. Nu! Da! Băi! Mă duc în continuu pe jump pad-urile tale. Just how? Păi trebuie să te apuci tu mai des de YouTube, că cam rar poți să te săraci oameni. Da. Păi, băi, gol. Postez o dată la un an. Ce dată la un an? Îmi iau și eu jump pad. Ia-ți că mă ajută și pe mine. Ah, de ce să te ajut? O să vezi tu. Hai! A, bun? Nu! Te placu? Ce soartă! Uhu! Eu sar pe jump pad-uri. A, de bă, nu te prind și eu puțin. Măcar capul. Asta e tabletă? Ai, tabletă, nu vezi. Ce n-am timp. Bă, dar nu mai da!
Dăm jumătate de an. Nu, eu nu m-am mai bat pe casă. M-am săturat. Mai sunt 5 pe secunde. Nu, ce faci? Fugi? Ți-am dat cu arcul. Ca acum. Din greșeală ți-am dat cu arcul. Nu a fost cu intenție. Da. A fost cu direcții. De ce nu mere? Nu mere ce? Mă chemă. E mai schematic. Dar nu mai vreau să mă bat pe casă. Nu-mi place casele. Da, aud. Nu-mi plac casele. Na. Hai în copăcel. Hai în copăcel. Ce-a fost asta? Din greșeală. Umele nu că degetul. Mi-ai tras? Nu, din greșeală, bă. Din greșeală, nu. Nu o să se mai întâmple. Ia. Nu! Random total. Random? Da, acum random. Sau dacă vrei, fiecare meci o facem random. Pe mine nu m-a deranjat. Dox, hai că e faină harta. Da, am toate armele gri, îți jur. Am toate armele gri. Gri. Cred că știu ce ai. Ai la fel ca mine, oare prima armă? Cu ce dai, mă? Cu SG? Se case. SKS? Ce SKS? Cum ai dat, bă, așa? Mai în glonțe. De unde ai knife? Da. Ți-a dat și revolver. Armele gri. Mi-a dat aproape toate armele gri. Aproape. Unde să nimeresc cu ăsta? Până acolo. Am ceva iurea. Da. Nu. Pune să integrăm după aceea. Da. Bă! Aoleu. Deci, no way! Ce arme mi-au picat. Asta mi-a... Dacă primeam cuțitul, era cea mai tare loadout. Ți-a dat bow? Bow, shurikene. Îți dau numai în cap. Bă, dar tu când mai mă... Ai 5 HP. Am murit. Bă, dar cum îți dădeam cu katana? Ce am? Mi-a dat burst rifle. Eu am două arme urâte și două bune. Dar la el nu vedem acum. Oh! Numai în cap ți-am dat. Nu! Aveam și cuțit încă. Dar nu mai da cu din alea. Cu energie pistol. Ok, nu mai dau. Ba da, mă, pot să dai. Dau cu altceva. Îmi place ce mi-a picat. De ce vrei rămâne? Mie tot. Ai minigun, nu! S-a auzit! Îți place cum s-aude. Deci, Nu! este internet. Hai, dă-i! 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 Este iadul meu. Dă-i! Nu! De ce ai pus în ăla? Dacă Nu, ar fi așa mai Da! Nu!
Așa stăm toată ziua. Așa stau. Dar nu, că câștigi, că... Băi, eu am ăla încă... Cum e că Brian? Nu știam dacă am RPG-ul încărcat. Nu! N-aveam cu ce să sar până la tine. Îți dă minigun, bă. Bă, minigun. Bă. După ce că tu ești negru, mai pui și din ăla negru. Adică ai și puțin la alb. Aici, bă, sunt aici. Am viața pe... Nu. Te ajut cu noi. Mai jucăm? Da, Acum cred ce? că asta o să fie ultimul meci. Doar only knife sau random? Random. Asta e carta. Asta nu s-a O, ce mi-a dat? Asta o să riproșe. Mi-a dat pachet. Asta nu s-a Ce dat? Asta e cea mai fain, da. Vezi că e bun pachetul. Da, îi. Ar fi bun dacă le știi să folosim. Nu! Bat eu. Să ne Dar nu mai dat tu cu arcul. Da, uite, bă, ce-ți dă. Nu dau cu arcul. Și ce hartă dă. Nu, ni de... Nu-mi place. Te dat de tijulesc. Dar nu, că dă. Da. Prea bun, n-ai ce faci. Oh my god. Pe Hai. random. Ai noroc, dar... Bă, tu sigur îți alegi arme. Tu sigur alegi random. Bă, tu îți alegi arme. Bă, nu m-a picat odată, bă, odată grenade de la un cer. Poți mi? Îți alegi. Nu. N-am arme cu care să dau din apropiere. Zgăduș. Uite ce ai. Da, dar nu era încărcată. Ești bun? Am avut lag. Acum cred că mă bați. Și tu pe mine. Am lag. Te bat cu Wow, mi-a dat grenade launcher. Force. Trebuia click stânga. No bounty! Da, nu mai dă. What? Avea scutul și mi-ai dat. Ține-i numai aia pe mine. Eram turetă. Da, cam asta a fost și cu acest videoclip. Dați și voi un like și subscribe. Eu am fost Ghiță și el se înfavă. Bye, bye.